Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o ciorbă de varză. Nu știu dacă ați mai consumat, dar vă spun că este foarte gustoasă și de aceea vă recomand. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei sub video, jos în descriere, dar le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru început vom spăla și vom tăia varza. Eu am avut o varză de 700-800 de grame, dar puteți să puneți mai puțin dacă nu doriți ca această ciorbă să fie foarte groasă. Oricum trebuie să ținem cont că va mai scădea la gătit. Am adăugat și un ardei roșu, o ceapă, eu am pus tot roșie pentru că îmi place mai mult, un morcov mediu, o sfeclă roșie cam de 30 de grame, care este opțională, dar eu o pun pentru culoare, și o bucată de țelină rădăcină de aproximativ 100 de grame. Am adăugat și aproximativ 1 litru de apă și am pus apoi această oală pe foc mediu. Am acoperit-o cu un capac și am lăsat până legumele au fiert foarte bine și s-au înmuiat. Când legumele au fiert foarte bine și sunt foarte moi, adăugăm bulionul. Eu am pus 250 de grame de bulion, dar puteți să puneți o lingură, două de pastă de tomate, acum puneți după gust, sare și condimente. Eu am pus și o vegetă făcută în casă, o să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă, și puteți adăuga boia de ardei dulce dacă vă place. Am pus leuștean uscat pentru că aici unde locuiesc nu se găsește leuștean proaspăt, și am adăugat și puțin mărar și pătrunjel proaspăt tocat. Nu l-am pus pe tot, o să mai pun și la sfârșit. Apoi am completat oala cu apă fierbinte, dar la fel de bine puteți pune și apă rece. Eu am vrut să nu mai opresc fierberea. Și apoi am acrit această ciorbă cu zeamă de lămâie. Am pus zeama de la o lămâie, pentru că aici unde locuiesc ciorbele se acresc cu lămâie, nu cu borș ca în România. Și pentru că, zic eu, este mai sănătos, dar puteți acri cu borș proaspăt dacă folosiți. Vom gusta această ciorbă, vedem dacă mai trebuie sare, dacă mai trebuie ceva, și o lăsăm să mai dea într-un clopot, apoi vom adăuga la sfârșit mărar și pătrunjel proaspăt din belșug. Eu am pus capacul apoi, după ce am amestecat bine, și am oprit focul. Am lăsat 15-20 de minute să se răcească puțin această ciorbă, apoi am adăugat ulei de măsline presat la rece, câteva linguri, și am servit această ciorbă delicioasă. Puteți să o serviți cu ce vă place, chiar și cu o smântână vegetală. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată doresc să vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!